Am pornit! Bă, dar bate soarele. Stă-l pulă soare, când venim înapoi. Bate soarele. Bine, dar veniți în Hai, unde e ăla? Hai, va. Mă pălește portbagajul, te să închide? Bă, bagă-ți picioarele pe acolo. Pe unde? Bă, stai, du-te dracu cu plombele. Preda! Zâmbește! Dar fii atent, pulă. Ține de portbagaj. Ții de portbagaj să nu se ducă nici încolo, nici pe voi să vină. Cum îl ții? Păi asta, Ține bine că ai 80 la oră. aici are mâner. N-are. Bagă, ține, uite, nu uite aici, așa. Hai, că doare mână. Haide, gri să nu se ducă, Pleacă dintr-o dată, să nu vii mult. Îl vezi, mă? Bă, zi să bată când are 80, mă. Când ai 80, pune trage frâna de mână. Să știe cineva că tu ai 80. Ia uite-l pe Preda. Preda Schioru! Se împășește BMW-ul. Cât are? Hai, să fac. 70! Hai, Preda, că-i sus, are! Preda, campionul! Campion, Preda, 110! Ha? Preda, ține-te, ăi! Ține-te, ține. Hop! Hop, hop, hop! O căzut! La întoarcere! Hop, că a căzut campionul! Înapoi! 95, pulă! 95! Du-te dracă de ca zile la urgență, mă duc. Hai că acum se vede că nu mai bate soarele, se vede Preda, uitați cum pune ochelarii. Și priviți, doamnelor și domnilor. Priviți, doamnelor și domnilor. Priviți cum mor. Zărvește patria! Așteaptă-mă cu o unire în cap. Am pornit. Acum se vede clar. Hai, Preda! Hai, 60! Hai, 60, Preda! 70! 90! 80, hai, Preda! 90! 100! Suta, pula, suta! Piticule! E bun! Priviți-l! Căzut la datorie! Căzut la datorie! Hai cu matine la spital! Urgențe! Urgențe! Ambulanța de pe margine! Ambulanța de pe margine! Priviți doctorul stomatolog! Pulă, 95 au avut!